Salutare! Astăzi aș vrea să vă prezint noua mea achiziție și anume o semănătoare de la OMAC, luată de pe net de la magazinul AgroPro, deși nu cred că e produsă de OMAC, probabil sub licență, treabă de comercianți, nu știu ce să vă zic. Părerea mea este că această semănătoare este de o calitate bună, deși ea nu este ansamblată în totalitate, eu am verificat toate componentele și calitatea lor și mi se pare ok. Deși am mai auzit niște comentarii că are o bavură nu știu pe unde, că distanța între rânduri e de 63 și nu de 70, dar distanța este reglabilă, o dăm la 60, la 65, la cât dorim noi, maxim 70, dar asta e o discuție care o spunem în alt tutorial, probabil. În încheiere aș putea da un sfat tuturor celor care dețin un motocultor și își lucrează singuri lucrările agricole. Această semănătoare poate fi foarte utilă. Eu dețin un Ruris de 8,5 cai și am plug, freză, prășitoare și acum am și semănătoare. Cu toții știm că lucrările agricole nu pot fi amânate. Având toate utilajele, le vei face la timp.